Fraților, suntem aici din nou cu indianul tal pe iute. Așa îl cheamă pe el. Bă, și m-am uitat, am zis, bă, piciorul, eu mai stau bă aici. De ce să-mi pierd timpul să... Așa. Iarăși am greșit locul. Băi, vreau să mergem... Stai, unde trebuie să iau? Da, trebuie să întorc. Și să o iau pe drumul ăsta. Din dreapta de aici și așa. Vreau să mergem înapoi către șoseaua principală și să mergem înapoi pentru că am impresia că ne-a scăpat ceva. N-am avut timp să mă uit pe YouTube. E ce e aici, domne? La cabana asta am fost. Că pe aici a luat o ciupacabra. De-aia jmuie. Dar parcă n-am luat-o pe aici. Parcă n-am ajuns niciodată pe aici. Ok. În față e podul ăla. Hai să ne întoarcem. Facem stânga. Așa. Bă, iarăși se eradează mapa asta. Ăsta iarăși merge pe viscol. Bă, da, eu mă uit la asta că ăsta în viața lui. Cred că ăsta... Aha. Păi nu poți să-ți bagi tu picioarele în el de joc, adică... Dar cred că poți să iau pe aici. E aici un drum în stânga sau mă înșel eu? Ia uita, se bifurcă aici un drum. Trebuie să fie pe aici un drum în dreapta. Dar nu e niciun drum aici. Ah, ba da. Ia uite că am luat-o pe el deja. Și să vedem unde ne putem duce. Adică mă gândesc și eu că am stat așa și m-am gândit că ca prostul, bă, eu nu fac, opa. A, lucruri interesante, lucruri noi, aflăm lucruri noi. Bă, și nu uitați să apăsați și voi butonul de like la acest video pentru mai multe episoade de genul. Adică știu că aici avem un spital. Să mă risc? Hai să mă risc, ce mă drept. Am fost eu, m-am jucat eu Outlast. Asta ce poate să fie? Asta e fricție. Da, și poate sunteți abonați noi și n-ați aflat, dar am jucat și Outlast 1, nu 2-ul. 2-ul am încercat, dar nu prea a mers bine și am zis că n-are rost să-l fac. Ăsta nu știu de ce face treaba asta, dar chiar nu mă interesează. Hai să tragem aici frâna de mână, așa, ne dăm cu frâna de mână. Ho, brr! O parcare cât mai normală. Ideea este, fraților, că acesta, Indiana Jones, trebuie să urce aici la un spital de nebun care probabil o să găsească morți în el, așa că... dar bine că sunt înghețat, știți? Doctors Public Clinic. Ok, ăsta aici au un meteorit în centru, dar bravo, mă. Deci că s-a făcut măta cu Nostradamus. Un preș care n-ascunde nimic sub el. Lemne, lemne, lemne. Altă ușă blocată. Bă, deci... Pe cuvântul meu că este o chestie ciudată. Nu-mi zice că se ascunde cheia în WC-ul. Că eu nu te cred. O lampă. Pot să o aprind. Dar se pare că este clar. Aici n-a mai fost nimeni de mult. Că s-au căcat de foarte mult timp. What? Ce-i aici, doamne? Șmecher asta, o idee bună. Geamul înghețase. Dar nu zic de ce stai să sparge geamurile. Adică pe bune, că ești și eu geamurile. Băi, e un lucru ciudat în jocul ăsta, să-mi bat piciorul. Am văzut pe aici niște urme. Deci, n-avem cheie. Mă gândesc că dacă caut în tomberul ăsta, nu o să găsesc fără cheie pe aici. Un scoci. Dă-te dracu, deja ți-e frig. Hai să mergem să căutăm cheia. Prin pădure. Great car had to take a search in this place. Ne zice ceva de genul că trebuie să găsim aici asta de la doctor. Deja încep lui ăsta să-i se aburească ochii, dar nu e bine. Aha. Ce prost sunt. Bine că mă întorsei, mâncați așa, că dacă...
N-avem chibrite. Acum avem chibrite. Hai că ăsta s-ar putea să aibă multe lucruri utile pe aici. În afară de oale. Adică, băi, eu acum când filmez este noapte și credeți-mă, nu-mi place să filmez jocul ăsta noaptea, nu. Mi se pare un joc urât. Ce-o fi după patul ăsta aici? Băi, ești nebun? Carl's first thought had been a lumber accident. Someone's hand cut by a saw or a hunting accident. In any case, whoever had lost... Mamă, ia ce mai avem pe aici? Inspect, avem globul pământesc. Bă, lampă ar fi senzațional, adică... Adică, gen, mi-ar place și mie o lampă să am pe aici. Ceva gen să facă și mie o lumină. Sunt manifeste comuniste aici. Eu nu înțeleg misterul jocului ăsta. Oh, un de-asta bandaje. Vin, deci se pare că ăsta îi cam plăcea viața. O siringă. Sertarul ăsta n-a ascuns nimic. Hârtie igienică. E prima casă într-un joc care găsesc hârtie igienică, cred. Și mă bucură treaba asta pentru că asta dă dovadă că lumea încă se mai cacă. Aveam așa dubii. O dea de doctori, aspirine tot. Te scauți bine aici. Băi, ideea știi care este? Aici mai este o ușă care probabil duce tot acolo. When looking a door isn't enough. Dar îmi place că ăsta îți explic orice și să mă piși pe el de-mi convine. Am găsit casa doctorului, nu este nimic interesant. Ah, lampă. Băi, ideea este că nu știu dacă este ok. O lampă. Aici văd o pernă, se pare că aici a avut loc o menstruație, o operație de punere în funcțiunea tamponului. Dar pune și tu înapoi preșul, da. Că facem la oamenii ăsta murdar aici. Și focul ăsta, pun pariu că o să ardă câteva zeci de ani în continuu, adică nu e nicio problemă. Eu zic că am putea să mergem de aici și să mergem la următoarea oprire, care aia va fi afară din seria asta, pentru că deja începe să mă sperie. Adică, pe bune, începe jocul ăsta să mă sperie și nu prea-mi place treaba asta. În seara asta n-am așa chef de sperieturi. Este 12 noaptea când filmez acum și chiar credeți-mă că n-am nici cel mai mic chef de pe pământ. Haide să ne urcăm în mobilul tău. Dă-i cu spatele frumos, că ai lanțuri de arnă frumos. Am pornit și radioul că... Așa. Hai să facem stânga. Am trecut la limită, dar nu-i problemă. Bă, mă place că jocul ăsta are totuși o grafică interesantă, ce pot să zic. Colin de Lady Gaga, ăștia. Un drum la dreapta, de ce nu? Hai, frate, iarăși te blochezi. De ce faci treaba asta? Că nu suport când faci treaba asta. Nu-ți randez mapa. Bine, dă-te încolo de joc. Că mă supăr. Hopa, din nou avem o cabană aici. Roser House. Hai, ia, haideți noi să ieșim afară să vedem ce face casa ăștia. Hai să moară mama. Hai să... Pe cea mai drag. Dar eu am tras în el și n-am murit. Băi, deci, credeți-mă, am avut genul ăla de frică în care, efectiv, nu aveam reacție, deci, nu că n-am avut reacție, nu m-am speriat. Nu știu, a fost genul ăla în care ai mai multe temeri în viață. Domne, deci nu știu, se pare că este pașnic, o să-ți cauți și-o prin casă, dă-te morții, mătii.
Vezi că te împuși, dar te morți, mătii. Ce cauți cu asta aici? Dar nu înțeleg de ce trebuie să-i toate caturi. Eu nu am suportat să caută documente, că nu, că nu stă nimeni să le citească. Mascații, că așa fac și mascații când vin, îți caută în casă. Nu mă întrebați de unde știu treaba asta. Important este că știu. Aici se cacă asta. Bă, tu ai Pampers, mă? Te dracu de animal. Trade caribou for cat. Ah, vrea băutură. Deci vrea să ca, deci îmi dă aia dacă îi dau băutură. Păi și de unde mama dracu să fac eu rost de băutură? Hai frate, mergem, facem rost de tuică. Te dracu, țigări nu vrei, că am țigări să te hrănesc toată viața. Nu-mi zice că ai în cabana asta tuică. Sau un gunoaie. Țigări. Nu. Chibrituri. Avem nevoie de o cheie, totuși. Aiurea. Se pare că suntem aici. Nu știu de unde aș putea să fac eu rost de țuică. Deci ăsta a vrut să ne împuște, dar nu ne-a împușcat pentru că îi trebuia țuică. Dar e casă mare, fraierul, aici. Ia să furăm noi din lemne. Uite, îl recu. Și așa, nu. Oh, e inventar ăsta lui Carl. A lui Carl, Last Dreams. Fraților, cam atât cu acest episod. Este foarte târziu, de-aia îl închid, pentru că am foarte multă treabă. Dar promit că data viitoare o să fie mai lung, sper. Adică nu promit că de fiată când am promis s-a întâmplat invers. Băi, vreau să aflăm misterul acestui joc și o să mă duc mai departe să fac rost. Auzi-mi ceva, Iura, dar mă rog, eu m-am carat, pa, pa.